Nu cade, mă, n-are, că ea are piciorul aici dus. Și dacă e sunt eu aici, de un papăj de treabă. Filmează și bă pe internet. Ce faci, tăticule, acolo? E fascinată, e de... Cum să filmezi pe viță? E un pic și frică sau e doar așa... Nu prea e normal așa, să uită într-o parte așa. Uite cum se uită de poști. Uite aici partea asta. Uite-te aici, tăticul. Ioana. Dacă nu se uită. Acolo, după Mă oprește și aranjează. Ce să aranjezi? Cu fata în casă. Copilul, ia, uite așa, aici. Uite așa. Uite așa, așa, așa. Haide, ia. Uita. Uite ce asta, mă.